O nouă zi, o nouă aventură. Acum mergem să-i luăm pe băieți. După urmează să mergem la o nouă mutare. Dacă vă uitați la aglomerația aceasta și credeți că suntem în București, nu, suntem în Sibiu. Din păcate e foarte aglomerat, noroc că știu eu o scurtătură. Da, și din păcate scurtătura pe care o știam s-a cam lungit. S-a întâmplat ceva extraordinar, în doar jumătate de oră noi am înaintat încă 5 metri. Totul merge conform planului. Și încă o dată regret că nu sunt plătit la oră. Am ajuns și după băieți. Acum băieții, salut băieții! Pregătiți băieții? Dacă cumva vă întrebați că suntem la altă mutare sau ceva, nu. Suntem la aceeași mutare, doar că ne-a prins întunericul din cauza traficului. Am ajuns și la mutare. Urmează Lada. Cum e, adică? E bine, tată, încă. E bine încă. Moș Crăciun. Ceva? Vezi că e șurubelnița acolo, frate. Ai grijă la balcon. Adi, mai bine urcă-te și împinge-o cu mâna, frate. Stai, nu să-ți arăt că vine să ieși. E scumpă, banii lui. Adi, poți? Trebuie să nu atingi mașina asta. Da, voi stau în casă, în mașină, nu ai ce fac. Da, Hai că te filmezi. Bun, bravo. Una e ruptă. Una e ruptă de tot, frate. Hai să țin de asta. S-a rupt și o băie, să nu bun. Îți dai seama că s-a rupt și rubenița? Celălalt e desfăcut, nu? Da, mă. Ia stai așa. Bravo, bă. Adi, să ai grijă cu astea, că e fragilă, frate. Mă trăiesc. Hai că merge bine, Adi, deja am descărcat 2 trecute. Cine a spus că cartea e grea, nu mă gândeam că se referă la asta. Hai, Adiță. Să ne rugăm la Dumnezeu. Așa. Vă dați seama, s-a rupt și rubenița. Ce se începe geamul? Canapea, mă. Adiță, hai că partea cea mai grea acum începe, frate. Acum încep. Dă și tu canapeaua din față. Să stau de jumătate de oră cu astea.
face, mă? Ce făceai, stăteai de jumătate de oră cu el în mână? Acum ne apucăm de descărcat și revenim într-o oră. 2. Aproape gata, mai frigiderul. Adisă! Ce mai avem, bă? Frigiderul? Filmează cum îl dăm pe geam. Hai. Ce e și asta, ta? Uite, vă rog. Deci frigiderul ăsta pe geam. Staționar, uite.